Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la 3 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul să îți transmită în acest moment. Poți alege un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră, un număr pentru altă persoană. Fix cum simți, așa e bine să faci. Așa că, acestea fiind spuse, a venit și pisica să ne salute. Avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra albastră, numărul 3, piatra roz. Și acestea fiind spuse, vă invit la numărul sau la numerele alese de voi. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra galbenă. Haideți să vedem ce mesaje avem pentru voi în acest moment. Ce trebuie să știți. Văd un mesaj foarte important pe care îl primiți. Cineva vrea să vă sune, cineva vrea să vă ofere un e-mail, un mesaj. Poate alții așteptați un pachet. Și văd aici că în unele cazuri, vedeți că este o persoană puțin falsă, o persoană care poate evită să comunice, sau este o persoană sensibilă. Văd o femeie mai tânără care este undeva la distanță și care are legătură ori cu zona medicală, ori este o persoană care are o problemă de sănătate și care stă și privește către voi, care vrea să vă spună anumite lucruri. Văd un bărbat aici singur sau un bărbat care are niște probleme și care este undeva într-un alt oraș, într-o altă țară și care vrea să vă ofere niște vești, ca să spun așa. Atenție pentru cei care ați primit deja niște mesaje în legătură cu un bărbat sau în legătură cu o persoană importantă, pentru că acestea pot fi ușor vorbe mincinoase, deci nu sunt sincere. Văd o persoană aici care se gândește foarte intens, care așteaptă un răspuns, care trebuie să ia o decizie în legătură cu o femeie, în legătură cu o persoană. De asemenea, văd pe cineva care este foarte supărat aici și care este gelos sau geloasă. Văd o eliberare și o veste bună pe care o primiți în legătură cu un copil. În unele cazuri, în alte cazuri este vorba de o informație pe care Universul o transmite către tine printr-un gând, printr-un mesaj, printr-o persoană și care pur și simplu este eliberatoare. Ceva ce se rezolvă, care ține de niște studii înalte sau de niște secrete. Pentru cei singuri puteți cunoaște o nouă persoană. Atenție dacă aveți de făcut un drum, pentru că aici pot apărea tot felul de lucruri mai puțin plăcute, care țin de niște persoane mai copilăroase sau care țin de niște persoane care se gândesc foarte mult la bani. Poate fi și ceva ce ține de o moștenire sau ceva ce ține de un copil. Totuși văd că este o eliberare în cele mai multe cazuri. Cineva care evită să comunice, mai văd aici. Și o persoană care se gândește foarte intens la dumneavoastră. Atenție mare la o persoană din zona locului de muncă. Este cineva care nu are intenții bune față de dumneavoastră. Sau sunt niște probleme acolo.
Dacă discutăm de o relație, atenție iarăși aici, pentru că este cineva care vă vede ca pe un trofeu. Da? În alte cazuri, atenție la o prietenă sau la o persoană care își urmărește interesul în privința dumneavoastră. Da? Poate să fie vorba de o femeie mai în vârstă, de ceva ce ține de o instituție, în alte cazuri. Totuși aveți aici un bărbat foarte gânditor, este un bărbat intelectual, un bărbat care se respectă foarte mult, care știe foarte bine ceea ce vrea și care o să vă ajute foarte, foarte mult în toată această situație. Văd o luptă pentru bani, o luptă pentru ceva anume și văd o reuniune pe care o aveți undeva în secret sau undeva într-un loc mai ascuns. Dacă dumneavoastră intuiți ceva în legătură cu această întâlnire sau în legătură cu această persoană care nu este bună, să știți că se întâmplă. Văd aici un final care va avea loc, o transformare foarte mare într-o relație în urma unui drum sau în urma unei călătorii îndepărtate. Bun. Această persoană nu are intenții bune cu voi, deci e vorba de altcineva, este o persoană ușor geloasă, cineva care se gândește la bani, deci mare atenție din acest punct de vedere. Dumneavoastră vreți să faceți ceva aici, ori împreună cu partenerul, ori împreună cu partenera și sunt persoane care nu sunt de acord. Sau dacă ați întrebat de un loc de muncă, puteți să găsiți, dar vedeți că printr-o persoană intelectuală, printr-o persoană aparte, dar aici trebuie să îndepărtați anumiți prieteni sau anumite persoane care vă țin în loc, anumite persoane care nu vă vor binele. Mare atenție! Bun, dragii mei, haideți să vedem și zodiile implicate. Și avem zodia Gemeni, Pești, Taur, Scorpion, Balanță, Leu, Vărsător, Rac, Săgetător, Berbec și cam atât, dar nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Dragii mei, eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, iar pentru cei care doriți să susțineți activitatea acestui canal, pentru cei care doriți să mulțumiți, puteți să dați aceste videoclipuri mai departe, să le distribuiți și de asemenea vă aștept cu drag să vă și alăturați acestui canal dacă doriți să susțineți activitatea. Eu vă îmbrățișez cu drag, vă transmit multe gânduri bune și vă invit la încă un alt număr sau la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra albastră. Haideți să vedem ce mesaj avem pentru voi. Wow, prima carte este o scrisoare pe care o primiți, un mesaj, un e-mail din partea unui prieten. E ca și cum primiți o invitație aici la o nuntă, la un botez, primiți o invitație ca să ieșiți undeva. Iar dacă sunteți singuri, vedeți că aici puteți să cunoașteți o persoană nouă. Parcă cineva vrea să vă facă, nu știu, cunoștință cu o persoană în alte cazuri. De asemenea, văd pe cineva care este prins, o persoană care este blocată, cineva care tot vă scrie, dar are impresia că nu îi răspundeți, are impresia că nu contează pentru voi. Însă, văd un noroc foarte mare care apare în toată această situație. Este ca și cum cineva este prins aici de niște acte, de un contract pe care l-a semnat.
Văd o întâlnire plină cu pasiune, o întâlnire foarte frumoasă. Poate în alte cazuri este vorba de o deblocare din punct de vedere profesional. Și văd că se lasă cu o petrecere, cu o întâlnire între 3 persoane, 3 prieteni. Da? Totuși văd pe cineva care suferă, cineva care plânge după un sfârșit. Pe cuiva nu o să-i convină toată această situație. Această veste, să știți că este din partea unui bărbat, dacă sunteți femeie. Iar dacă sunteți bărbat, văd că voi tot încercați să scrieți, încercați să intrați în contact cu această persoană, însă văd că sunteți prinși cu niște probleme de casă, cu o femeie căsătorită aici, unii sunteți prinși. Poate sunteți într-o astfel de relație, cineva mai are de încheiat anumite probleme în alte cazuri. Bun, și văd aici o revedere, dragii mei, o revedere și un noroc foarte mare pe care îl aveți din străinătate sau de la o persoană care este la distanță, cineva care stă și vă urmărește. Văd o rezolvare la această problemă într-o relație. Cineva tot stă, negociază, încearcă să comunice cu o persoană pentru a rezolva această problemă care ține de dragoste sau care ține de o problemă de sănătate. Alții văd că aveți ceva de rezolvat în legătură cu o asigurare de sănătate. Bun. O invitație pe care o primiți la o petrecere, la o întâlnire. Mai văd aici. Bun. Văd pe cineva totuși care v-a mințit. Da? Cu ceva anume. Ori în legătură cu locul de muncă vi s-a spus că lucrurile vor fi bune, vor fi frumoase și când colo v-ați trezit că nu a fost deloc așa. Cineva care nu a fost sincer sau sinceră. De asemenea, văd o perioadă aici de relaxare în care petreceți, vă simțiți bine și uitați ce noroc aveți voi în legătură cu o femeie de la drum sau o femeie care este la distanță de voi și care vă ajută ori în relația aceasta de iubire, ori pentru cei singuri. Vedeți că puteți să cunoașteți o nouă persoană, dar e de undeva dintr-o altă cultură, dintr-o altă religie. Este o persoană care are o stabilitate financiară. Aflați de o vindecare a unei relații sau de o rezolvare într-o problemă de la locul de muncă. O întâlnire văd aici între 3 persoane și văd un bărbat intelectual, un bărbat mai gânditor și un bărbat care mereu face drumuri. Dar văd și o persoană ușor geloasă aici care o să fie, mă rog, care ține niște secrete, deci poate fi și o persoană ușor invidioasă. Ok, haideți să vedem de unde totuși vine norocul. Norocul are legătură și cu o femeie care este căsătorită și care rezolvă ceva cu niște acte cu care vă susține. Bun, dragii mei, haideți să vedem și zodiile implicate și avem așa Gemeni, Pești, Vărsător, Balanță, Leu, Fecioară, Săgetător,
Taur, Rac, nu știu dacă am spus, Capricorn și cam atât, dar nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Dragii mei, vă mulțumesc frumos pentru vizionare, nu uitați să vă abonați canalului, să apăsați butonul de like, să apăsați clopoțelul, iar pentru cei care doriți să mă ajutați, pentru cei care doriți să mă sprijiniți în această activitate, tot ce trebuie să faceți este să dați aceste videoclipuri mai departe sau să recomandați canalul unei persoane dragi vouă. Eu vă îmbrățișez cu drag și vă aștept cu drag la încă un alt număr sau la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra roz. Haideți să vedem ce mesaje are tarotul pentru dumneavoastră în acest moment. Bun, văd pe cineva de la distanță care așteaptă ceva, așteaptă o veste de la voi, cineva vă urmărește, văd aici, dar este o persoană bună, o persoană care este în legătură cu un grup de oameni, cu o haină de stat, mai văd aici. Parcă voi vedeți lucrurile de la înălțime, voi vedeți lucrurile foarte intens, foarte profund. Mai văd aici o femeie mai în vârstă, foarte înțeleaptă, care vă poate ghida, care vă poate ajuta. Alții văd că aveți o maturitate foarte mare și în unele cazuri văd că ori aveți o supărare care ține de bani, de casă, poate chiar vă gândiți că nu ați investit cât trebuie în ceva anume. Văd aici pe cineva care vă oferă niște sfaturi legate de dragoste sau legate de un proiect foarte drag sufletului vostru, legat de o persoană, iarăși, sau de o problemă de sănătate. Și acestea sunt bune, mergeți tot înainte. Posibil chiar această persoană să vă ajute în rezolvarea unor probleme pe care voi le aveți. Poate vă luați o vacanță, nu știu, plecați undeva. Dacă sunteți femeie, văd că reușiți să reparați ceva ce ține de o casă, da? Ceva ce ține de o problemă. Mai văd aici niște secrete pe care le aflați. Și atenție la o persoană care este ușor geloasă. Parcă negociați aici cu cineva sau încercați să găsiți o soluție, mai văd. O întâlnire foarte plăcută, foarte frumoasă. Posibil într-o zi de sâmbătă sau undeva la o vreme de seară. Și văd aici o veste pe care o primiți, ori de la medic și este bună, ori o veste pe care o primiți și care ține de ceva ce este bolnav, da? Ceva ce are probleme în viața voastră. Poate e o veste care ține de zona medicală și de o instituție, mai văd aici, dar printr-o femeie mai tânără. Dumneavoastră aveți o intuiție foarte bună dacă sunteți femeie, iar dacă sunteți bărbat, vedeți că este cineva care este cu ochii pe voi. Mai văd o negociere pe care o faceți voi aici cu cineva. Dacă sunteți singuri, vedeți că puteți cunoaște o nouă persoană care să vă schimbe destul de mult viața. Este cineva care are o stabilitate financiară mare, este o persoană serioasă, care iarăși poate să poarte uniformă. În alte cazuri văd că aflați de nașterea unui copil sau este ziua de naștere a unei persoane, dragi vouă, mai văd aici.
Văd că ați avut o perioadă aglomerată la locul de muncă sau ați avut o supărare aici și abia așteptați să călătoriți undeva sau abia așteptați să vă eliberați dintr-o anumită situație în care vă aflați. Cineva nu știe, un bărbat, văd aici, nu știe cum să vă spună niște vești care țin de plecarea unei femei sau care țin de o schimbare mare. Văd pe cineva care se gândește foarte intens la bani, dar văd și un noroc mare. Dacă vreți să faceți ceva voi, să știți că aveți susținere, aveți foarte mult noroc din acest punct de vedere. Aveți informația necesară. Dar văd aici că... Ia să vedem. Da, dar văd aici că are legătură și cu un bărbat mai în vârstă sau cineva care are o experiență de viață, o persoană care suferă. Bun, dragii mei, haideți să vedem și zodiile implicate și avem așa: Săgetător, Capricorn, Leu, Fecioară, Rac, Gemeni, Balanță, Taur, Berbec, mai văd aici, Pești, Rac, Vărsător, dar nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Dragii mei, aceasta a fost citirea voastră. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, funcție absolut gratuită pentru toți, iar pentru cei care doriți să mulțumiți și să susțineți acest canal, tot ce trebuie să faceți este să dați aceste videoclipuri mai departe și, de asemenea, tot ce trebuie să faceți este să vă alăturați canalului sau să apăsați butonul de mulțumire. Eu vă îmbrățișez cu drag și vă doresc o zi sau o seară binecuvântată și vă invit cu drag la încă un alt număr sau la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Dragilor, acestea au fost citirile pentru toate cele 3 numerele. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți și vă invit cu drag la încă o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Să aveți o zi sau o seară binecuvântată!